Salutare fraților, bine v-am regăsit la un nou videoclip de al meu. Bă, azi ne jucăm un nou joc. Și de ce sunt fată? Cum mă pot schimba? Nu știu. Eu nu mai vreau să fiu fată. Cum mă pot schimba? Ia, joc. Numele meu? Păi numele meu este da, B-A-B-O-I 2, Baboi 2. Nu. Adrian, Ecuminte Bot 455689. Așa. Bun, asta e numele meu. Dar atunci cum mă mai fac eu? Băiat, nu știu. V-am spus eu că ăsta e primul meu. Prima dată când mă joc. Prima dată. Ia! Ce se întâmplă? Oh, m-am învățat. Asta e fată? Nu, da, e fată. Îmi caut băiat. Bun, asta e bun. Asta este bun. Ghiazdan să am ăsta, Candy, cu Candy. Ce pălărie să am? Niciuna. Papucii. Bun, ăștia îmi plac. Bă, și eu filmez asta, da, filmez. Da. Pălărie, da, îmi pun asta. Sau da, îmi pun o șapcă de asta. Bun, uitați-vă ce șmecher sunt. Ia de aici! Wow! Ia de aici! Vă omor pe toți! Dau după avionul ăla. Ha, au plecat. Uite-l! Da, nu l-am ajuns. La bancă! Căuță house. Băi, eu vreau la școală. Asta e casa mea, gata. Casa mea. Casa mea. Cum adică nu am bani? Bine, nu-mi pasă dacă nu am bani. Oricum eu pot cumpăr. Ai grijă! Bă, ăsta m-a călcat. Nesimțitul. Ia, ce asta? Wow, cum se conduce? Ce ușor se conduce. Băi! Facem accident aici. Dacă vreți să vedeți cum face Adrian accident, uitați-vă la clipul ăsta. Wow, ce tare! Pot sări cu asta. Acum cum ies? Apăs pe X-ul ăla de sus, nu știu dacă îl vedeți. Trotineta, am și o trotinetă. Wow, trotinetă, iar accident. Mă, dar ce-i mașina aia stricată? Și acum trebuie să-mi găsesc o fată să mă însor cu ea. Skateboard! Fur toate astea. Îmi trebuie skateboard. Ia, Kers! Mașini! Să parchez aici. Nu, că n-am voie acolo. Hai să fiu un copil, un om civilizat. Bun. Bă, eu cred că ce mașină să-mi iau eu? Portocalie, culoarea mea preferată. Bun. Bun, am ieșit afară cu ea. Culoarea. Da, portocalie. Energia. Toate la maxim vrea să fie. Fiți atenți, o mașină super rapidă cred că o să fie. Fiți atenți. Roțile. Wow, ce tare sunt roțile ăștia. Wow.
Așa. Bun. Wow, ce rapidă. Puțin cam prea rapidă. Bă. Energia. Cam prea rapidă, fraților. Bă, calc oamenii cu asta. Bun, asta e prea periculoasă, nu mai mi-o iau pe asta. Ce-ar fi să-mi iau mașina asta albă și să o colorez în portocaliu. Da, culoarea portocalie. Mergem aici, culoarea portocalie, n-ai portocaliu. Atunci nu mai îmi pasă de mașina asta. Parți-o șmecheră, pari, dar n-ai portocaliu. Bine, nu contează dacă n-are culoarea, dar e prea subțire, da. E prea mică. Uitați-vă și voi la ea. Wow, Lamborghini, cred că e asta. Au, am făcut accident. Au, fraților, mă doare. Roțile astea. Culoarea portocalie. Dacă n-ai portocalie. Bun, asta e un portocaliu meu preferat. Bine! Dați-vă la o parte. L-am călcat un pic pe ăla. Eu vreau să fiu civilizat, dar apar chestii de genul cu mașinile astea. Bun, asta e cam prea rapidă și asta la fel. Da, mi-a asta. Fura asta roșie. Păi și asta e cam prea rapidă. Toate sunt așa? Ok, nu mai contează cum îs. Dar cum ajung eu la plajă? Mă întreb dacă în jocul ăsta există cumva plajă. M-a săturat de muzica asta. Fugi, pleacă de aici, pleacă. Mă doare capul. Wow, ce-i asta? Ce mașină șmecheră ești. Prea rapidă ești. Bun, asta e a mea. Bă, dar eu sunt o babă. Da, mi-au motorul. Nu mai pasă de nimic că mi-au motorul. Da, cu asta rămân, cu motorul. E prea bun motorul. Bicicletă? Da, lasă motorul. Wow, ce tare e motorul ăsta! Băi, ia să fac accident cu el. Nu-i tare deloc. Stai, motorul ăsta vreau să-l fac cu portocaliu, dacă ai portocaliu, te rog frumos. Bine, îl las așa cu roșu. Așa. Cred că bridge, asta e plaja. Bridge. Bridge, eu știu ce înseamnă bridge, plaja înseamnă. Bun, unde să parcăm mașina noastră, motorul nostru? Cred că voi parca, voi filmez asta, a doua oară ce încerc să văd. Bun, unde parcăm? Ia să dă pe șezlong, ce bolun sunt. Uite aici parcăm. Am zis parcare, nu săritură. Urât am parcat. Bă. Gata, am parcat-o. Stai. Săritură în apă! Mamă, ce tare e la plajă. Mă întreb dacă este un vapor. Știți și voi ce vreau să fac? Știți? Dar nu mai contează asta. Uitați-vă ce am găsit. E, roz.
O pot colora. Cu portocaliu, unde ești tu, portocaliu? Asta e portocaliu bun. Ia și eu în vapor. Apare nu putem merge în vapor. Bă, dar vreau și eu acolo. Bine, mergem doar cu asta. Bă, dar mașina mai mie acolo. Ce tot am cu mașină, motorul? Nu mai mie motorul acolo. Cine mi-a furat motorul? A, bine, mai mie acolo. Mă pot băga sub apă? Nu știam că pot face asta. Bun. Plec aici cu motorul și stau aici să pierd. Să-l apăr. E mâine. Bine. Uite, cred că cu asta pot să mă însor. Nu că mă fac de rușine. Da, cu asta, da, bună idee, cu Barbie. Sau nu-i Barbie. Sau e ea. E Buzi. Nu-l mai pot face. O, pe asta. Urmărește-mă. Îmi stau multe like-uri până la 100. Fii atent că stau prea multe like-uri. Mama, cred că prea multe. Gata, de ajuns. Wow, ce am făcut aici? Tiu, nu trebuie să vedeți. Nu trebuia să vedeți aia. Da. Add chatting și chat. Ia, vorbim cu ea, nu pot să cred. Nu pot să cred ce tare e jocul ăsta. Bine. Nu a scris bine. Nu bine. Bine. Și gata. Să vină după mine. Oriunde aș merge să vină după mine. Hai după mine, hai intră aici, te rog. Mă, ăștia-s roboți? Sunt playeri. Nu. Bine, urmărește-mă. O, ce ai? Ce ți s-a întâmplat? Cred că te-am călcat eu. Bun. Stop welk. A călcat-o. Ce mașini, ce oameni nesimțiți. Calcă